comandă din SUA, UK și Italia, chiar dacă magazinele nu livrează în România. Vrei produse exclusiviste de pe Amazon, eBay, Apple, Victoria's Secret, Foot Locker, StockX, Farfetch, Nordstrom, Best Buy, Revolve și multe altele, acum le poți avea rapid și fără bătăi de cap. Cum funcționează? Primești gratuit o adresă unică în SUA, UK sau Italia. Comanzi produsele dorite și le trimiți la unul dintre depozitele noastre internaționale. Noi preluăm coletul și le expediem rapid în România. Timp de livrare ultra rapid. SUA doar 5 zile, UK doar 4 zile, Italia doar 3 zile. Livrarea prin curier în toată România, inclusiv pentru firme. Ai un business și ai nevoie de produse din străinătate? Bayshop livrează și pentru companii. Bayshop cumpără de oriunde, primește direct la ușă. Intră pe bayshop.com și începe cumpărăturile internaționale chiar acum.